Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la această etalare în cafea. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, dacă nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după, iar eu între timp voi începe cu varianta numărul 1 și anume această carte, da? Păi aici văd o situație în care foarte multe persoane vă pun tot felul de piedici, tot felul de obstacole. Aceste persoane văd că au destul de multă invidie pentru voi și relația pe care voi o aveți. Văd că sunt acum în relația voastră este una destul de greoaie. De ce spun asta? Pentru că au intervenit tot felul de lucruri, tot felul de persoane, tot felul de vești în relația voastră care au îngreunat puțin lucrurile. N-ar fi nimic exclus aici ca o parte dintre voi deja să vă fi separat de persoana dragă, dar o parte încă nu. Oricum, pentru o foarte mare parte dintre voi, frica cea mai mare este că această separare este una definitivă. Din punctul meu de vedere, această separare nu este acum una definitivă, dar depinde de fiecare dintre voi cum veți ști și cum veți reuși să depășiți aceste obstacole. De ce spun acest lucru? Pentru că poate să fie o perioadă mai scurtă sau poate fi o perioadă mai lungă până când vă veți reîmpăca cu această persoană sau, mai bine zis, până problemele dintre voi doi le veți da uitării. Împăcarea există, o relație mai bună sau următorul pas în această relație se poate face. Aș spune că prima tentativă de împăcare în această situație este peste 2 zile, între 2 și 9 zile, dar o altă tentație de împăcare este peste 72 de ore sau chiar 72 de zile sau chiar pe o dată de 27. Se poate întâmpla ca unul dintre voi doi să fiți născuți pe data de 27 sau poate pe data de 2 în următoarea lună și de la acel la mulți ani să discutați și să reluați legătura, însă văd că lucrurile se așează peste 4 luni de zile, se așează mai bine. E adevărat, chiar dacă vă împăcați, nu văd să treceți prea ușor peste ceea ce s-a întâmplat, dar peste 4 luni de zile cumva prin ceea ce treceți acum va fi lăsat uitării. Cred că la această situație în care vă aflați voi, cauza principală este o persoană cu inițiala P sau R. Și coincidența face ca și cartea să aibă inițiala R, dar în același timp și ceașca de cafea. Deci este clar că această persoană cu inițiala R a provocat toată această situație, indiferent despre ce situație este vorba. Așa cum am spus, voi în acest moment și în casă și în viața de zi cu zi sunteți destul de supărați, încercați cumva să aplanați conflictul, încercați cumva să stați de vorbă, încercați cumva să îndreptați situația, dar parcă acum este cald, acum e frig, acum e bine, acum e rău, nici cum încă nu reușiți să găsiți un echilibru pentru a merge mai departe. Însă,
În viitorul apropiat, așa cum am spus, în decurs de 4 luni de zile, lucrurile se vor așeza. La aceste discuții văd că o să mai fie și alte persoane. Nu cred că o să rămână această discuție doar între voi doi, ci va fi între voi doi și alte, cel puțin 2, 3 sau 3 persoane. Poate sunt membri ai familiei, poate sunt prieteni care vor încerca să vă împace sau ce știu eu, sau vor încerca pur și simplu să afle toate detaliile la ceea ce s-a întâmplat pentru a vedea dacă se mai poate face ceva sau nu. Însă, de putut se poate face, situația se ameliorează și lucrurile vor merge într-o direcție pozitivă. Dar așa cum am spus, trebuie să mai aveți răbdare. Nimic nu se întâmplă peste noapte. Pentru alții care acest interval de 4 luni de zile a trecut, acum lucrurile vor începe ușor, ușor să meargă într-o direcție pozitivă. Acum depinde, bineînțeles, și de șansa pe care vreți să vă mai dați, pentru că, din câte văd aici, nu toți sau toate vreți să vă mai dați încă o șansă cu această persoană. De ce? Pentru că în acest moment nu mai aveți încredere în persoana respectivă, nu mai credeți că lucrurile pot merge într-un sens pozitiv și chiar dacă ar fi așa, aveți cumva frica, teama că lucrurile se pot repeta. Și la cel mai mic indiciu sau la cel mai mic sentiment cum că lucrurile se pot repeta, totul degenerează între voi doi. Eu aici aș putea spune că voi, în primul rând, chiar dacă deja a trecut acea perioadă de 4 luni de zile, cred că veți încerca să păstrați momentan distanța față de această persoană pentru a vă da șansa și a vă da ocazia să analizați lucrurile mai bine și să vedeți dacă merită sau nu merită să vă mai dați o șansă. Pentru că pe undeva vă doriți, așa cum am spus, să vă mai dați șansă cu această persoană, dar în același timp aveți și fricile respective că lucrurile se pot repeta și e clar că nu există un echilibru în acest moment între aceste două lucruri. Pe lângă asta, văd că în același timp o parte dintre voi a întâlnit o altă persoană, o persoană nouă cu vârsta de 34 sau 54, ceva în legătură cu această vârstă și cumva vă gândiți totuși să mergeți spre această persoană nouă și nu să vă mai întoarceți la această persoană din trecut. Văd că cumva vă doriți să vă schimbați destinul, vă doriți să vă schimbați viața și chiar doriți să schimbați persoană. Pentru o parte dintre voi, această persoană are inițiala V și I, dar are și inițiala T. Ideea este că, sau poate fi o persoană cornută. Da? Ideea este că cumva vă gândiți să luați totul de la capăt și să lăsați această persoană care v-a trădat, care v-a mințit, să o lăsați în urmă și să priviți spre un viitor nou alături de o altă persoană pe care ați cunoscut-o de curând sau pe care urmează să o cunoașteți. E ca și cum vă gândiți, i-am dat acestei persoane șanse destul de multe, dar acum parcă aș vrea să iau viața de la capăt. Cam așa gândiți voi în acest moment. Pentru alte persoane, ceea ce se întâmplă în acest moment în viața voastră, stați și vă gândiți, oare este un vis sau este ceva real? Este un coșmar sau este o realitate cu care vă confruntați? Ideea este că este o realitate cu care vă confruntați. E adevărat că poate nu v-ați așteptat ca această persoană să facă lucrurile respective, dar uite că le-a făcut și realitatea este exact
problema de care vă loviți. Acum, bineînțeles că depinde cum veți ști să depășiți această situație, cum veți ști să depășiți această realitate cu care vă confruntați în acest moment. Sfaturi văd că primiți, depinde acum cu cine vă sfătuiți și cât de mult le luați în seamă, dar cumva pentru voi, nu știu, este ceva seara. Seara probabil că stați mai liniștiți, mai singuri, mai cu gândurile voastre și veți putea lua deciziile cele mai corecte. Văd că deja ați vrut să luați o decizie, dar cineva parcă v-a tras înapoi și v-a spus: ai, stai puțin că nu ai gândit bine, sau stai puțin, mai gândește-te, sau ceva de genul. Poate să fie vorba inclusiv de, poate ați vrut să faceți un pas, să vă reîntoarceți la această persoană și cineva v-a spus: stai, mai așteaptă, mai analizează și abia apoi să faci pașii respectivi. Și foarte bine că v-a oprit din drum în acest moment, pentru că acest pas pe care voi ați vrut să-l faceți în prima fază a fost un pas negândit, un pas făcut destul de imatur, un pas în care poate că ați vrut să vă asumați anumite responsabilități mai mult decât era cazul și nu făceați un lucru pozitiv, ci cumva v-ați fi adâncit din rău în mai rău. Așa mai bine mai stați, mai analizați și luați decizia cea mai corectă pentru voi. Într-adevăr, văd că în acest moment chiar vărsați anumite lacrimi și urmează să mai vărsați anumite lacrimi când vă gândiți la această problemă, pentru că nu este o problemă de care v-ați vindecat în totalitate, indiferent când s-a întâmplat această situație, și încă în momentul în care vă mai gândiți la această situație, par încă mai vărsați lacrimi, încă nu v-ați vindecat și nu știu dacă o să vă puteți vindeca vreodată de această situație prin care ați trecut. Dar este bine să vedeți, să priviți spre viitor și să vedeți că într-adevăr vi se va da o nouă șansă alături de o altă persoană. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă, și voi trece la varianta cu numărul 2 și anume această ceașcă. Hai să vedem ce vrea să ne spună și această ceașcă. Ce este bine la voi este faptul că la voi problemele nu sunt chiar așa ca la prima variantă, sunt și la voi anumite probleme. Aici cred că o parte dintre voi sunteți la începutul unei relații și vă gândiți oare cum va fi, oare cum se va comporta, în ce direcție va merge și așa mai departe. Chiar dacă nu sunteți la începutul unei relații, dar asta nu înseamnă că nu vă gândiți încotro va merge această situație, încotro va merge această relație. Aici nu văd probleme foarte mari. E adevărat că există anumite situații mai tensionate, dar asta nu înseamnă că sunt niște situații în care să vă gândiți dacă să vă despărțiți sau nu de această persoană, sau poate că chiar dacă există anumite situații, încă nu sunteți hotărâți pe ce drum să mergeți. Dacă să mergeți pe un drum nou sau pe același drum pe care ați mers și până în acest moment. Cred că sunteți la răscruce de drumuri și vă gândiți destul de serios ce să faceți pe mai departe. Din punctul meu de vedere, hotărârea o veți lua foarte repede, o hotărâre de a porni pe un drum nou. Veți face o alegere în următoarele zile, poate chiar în următoarele ore, o parte dintre voi, dar este clar că veți porni foarte curând pe un nou drum, pe o nouă direcție, indiferent dacă vorbim despre acest nou drum la propriu sau la figurat. Ideea este că odată pornite pe acest nou drum, este un drum foarte benefic pentru voi. O parte dintre voi văd că chiar veți călători inclusiv cu trenul, pentru cei care porniți la un drum fizic. Și cumva veți alerga ca să prindeți trenul respectiv. Sau poate că vorbim aici la figurat de faptul că este trenul vieții și vreți ca de această dată să nu mai ratați
acest tren. Se poate întâmpla și o astfel de situație. E clar că pornind pe acest nou drum, lucrurile nu sunt doar albe, mai sunt și anumite piedici, mai sunt și anumite obstacole, mai sunt și anumite persoane care intervin în această nouă schimbare din viața voastră, însă aici doar puțină atenție din partea voastră în sensul cum veți asculta de tot ceea ce veți auzi sau de tot ceea ce vă vor spune aceste persoane, pentru că sunt multe persoane care vin cu tot felul de sfaturi, care vin cu tot felul de vești la voi, la urechile voastre, însă nu toate sunt informații pozitive pentru voi. Încercați să distingeți ce este pozitiv și ce este mai puțin pozitiv pentru a nu vă trezi într-un anumit moment că nu veți ști ce să mai credeți, că nu veți ști ce să mai faceți și așa mai departe, pentru că e un amalgam de vești, de lucruri atât pozitive cât și negative și la un moment dat să nu mai știți dacă ați făcut alegerea bună sau nu. Alegerea este bună, drumul și schimbarea din viața voastră pe care vreți să o faceți este una pozitivă, însă, așa cum am spus, nu este lipsită de obstacole, dar vă îndreptați într-o direcție bună. O parte dintre voi văd că vă îndreptați spre un nou partener, alții, chiar dacă sunteți cu același partener, dar cumva vreți să schimbați regulile jocului, cum se spune, și acest lucru pentru voi are o importanță foarte mare, pentru că dacă veți reuși acum să schimbați regulile jocului, această situație, această relație, acest nou drum pe care veți porni este un drum de lungă durată, nu este ceva de scurtă durată. Aici nu, pentru unii dintre voi poate să fie vorba de 3 ani, 5 ani sau poate chiar 35 de ani de acum încolo împreună. Da? Deci e foarte important cum gestionați voi situația în acest moment. Dar ideea este că în toată această situație, dacă regulile sunt așa cum le gândiți și le și jucați așa cum le gândiți, victoria este de partea voastră. Mai văd aici cuvântul fragilitate. Probabil, poate și voi sunteți persoane foarte fragile, dar mai poate să fie o situație în care, în acest moment, lucrurile sunt destul de fragile între voi și persoana la care v-ați gândit și, bineînțeles că lucrurile trebuie să le faceți treptat, pas cu pas, să nu vă grăbiți, indiferent de hotărârea pe care o luați, indiferent de cum porniți la acest nou drum, lăsați lucrurile să vină de la sine, să le faceți pas cu pas și să nu săriți peste anumite etape, pentru că sărind peste anumite etape, mai apoi va trebui să o luați de la început și nu va fi ușor. Atunci când mergi și te întorci cum face racul, nu faci altceva decât să bați pasul pe loc și nu te vei simți tocmai confortabil într-o astfel de situație. Aici mai văd anumite situații, anumite traume pe care le aveți încă din copilărie, dar care vă afectează și în acest moment. Păi, în primul rând, aș putea să spun aici frica de singurătate, frica de abandon, frica că nu veți fi recunoscuți, frica că nu veți fi respectați și așa mai departe de cei din jur, frica că greșelile voastre vor ieși mereu în evidență, da? Deci sunt foarte multe frici pe care le aveți. Bineînțeles că acum nu toți aveți aceleași frici, fiecare are o anumită frică, dar asta nu înseamnă că această frică nu există, ci din contră există. Puteți scăpa
de aceste frici doar înfruntându-le, altfel nu veți scăpa niciodată de ele și nu încercați să vă agățați de anumite persoane doar în speranța că nu veți rămâne singur sau singură, doar în speranța că nu vă veți simți abandonat sau abandonată, pentru că din contră, cu cât aveți mai mult această frică, cu atât și atrageți acest lucru mai mult în viața voastră și vă veți confrunta cu această frică zi de zi, an de an și nu veți înțelege de ce nu puteți scăpa de această frică. De asta, pentru că nu înfruntați aceste frici pe care voi le aveți. În momentul în care le veți înfrunta, așa cum am zis, veți și scăpa de ele. E adevărat, nu va fi un parcurs ușor, văd că durează ceva timp, dar este totul spre bine și este spre schimbarea vieții voastre, spre schimbarea situației pe care o aveți în acest moment și aș putea aici să zic că chiar în următoarele luni de zile veți zâmbi în momentul în care veți scăpa de această frică. Pe lângă asta văd că o parte dintre voi așteptați o comunicare, poate din partea, nu știu, trebuie să vă vină o scrisoare prin poștă sau poate că aveți pe cineva din familie un cadru militar, cineva cu șapcă. Văd că așteptați niște vești din partea unei persoane cu șapcă și da, cu șapcă sau cu ceva pe cap, da? Că e o pălărie, că e o șapcă, că e, nu știu, această persoană are, dar nu este ceva ce se poartă în mod normal, ci mai degrabă aș spune că e ceva care se poartă prin prisma instituției pe care o reprezintă. Și atunci voi așteptați, așa cum am spus, voi așteptați vești de la persoana respectivă, da, vă dă veștile pe care voi le așteptați. Eu aici aș spune că în maxim 85 de zile de când vedeți acest videoclip. Dar bineînțeles că poate fi și mai repede, depinde de energia fiecăruia dintre voi, depinde în funcție de cum fiecare ați fost la instituția respectivă, da? Dar este 8 și 5, da? Poate să fie ora sau că primiți vești la ora 8 sau la 5 după masa sau că în 5 zile, 8 zile sau, v-am spus, până la 85 de zile de acum încolo. Dar ce este bine aici este că veștile sunt pozitive și ăsta este un lucru foarte bun, cu toate că, din câte văd aici, voi vă faceți destul de multe griji în legătură cu aceste vești, că dacă nu sunt bune, că dacă veștile nu vin la voi, că dacă întârzie și așa mai departe. Da, din moment ce sunt 85 de zile, e clar că probabil întârzie, dar este bine că totul se termină cu bine și veștile sunt pozitive. Cred că ăsta este lucru cel mai important. De ce? Pentru că cumva aceste vești care vin sunt vești care vă umplu inima cu bucurie și vă veți bucura destul de mult și chiar veți uita cât de mult ați așteptat pentru aceste vești ca să ajungă la voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!